Federația Română de Fotbal a publicat zilele trecute rezultatele examenului pentru licența B, UEFA. Pentru cele 50 de locuri disponibile au concurat 104 candidați, printre aceștia aflându-se și unul dintre secunzii lui Alexandru Popovici, Liviu Hapaina. Examenul s-a ținut la Casa Fotbalului, iar aspiranții la licență au avut la dispoziție 2 ore pentru a răspunde corect la cele 50 de întrebări ale testului tip grilă, cu 3 variante de răspuns și cu o singură variantă corectă. Din oficiu s-a acordat un punct, iar fiecare răspuns corect a valorat 0,18 puncte. În stabilirea punctajului final pentru admiterea la cursurile de licență B, s-au luat în calcul procentual următoarele criterii: 50% examenul scris, 20% studiile universitare sau post-liceale, 20% cariera de jucător, 5% experiența în antrenorat cu carnet și 5% deținerea licenței C. Printre cei admiși s-a numărat și mușceleanul Liviu Hapaina, acesta fiind admis al 13-lea după ce a acumulat 10 puncte pentru studii universitare, 8 puncte pentru activitatea profesională ca jucător, 5 puncte pentru experiența de până la 5 ani ca antrenor posesor de carnet, niciun punct pentru că nu este posesor de licența C și 7,66 la examenul scris. În total, nota finală a fost de 7,68.